cu o mică surpriză pentru dumneavoastră. Mersi, mersi frumos, mersi frumos. Această surpriză, de fapt, această serată vom încheia încă cu un mic spectacol, încă cu un mic teatru de revistă. Se numește acest mic spectacol Operațiunea Peștișorul de Aur. Să vedem care este farmecul. Dracu mă pot să ies la ora 2 la prins pește, a? Așa, soare, stai și mai bani. Da? Da? Bă, dai vechi? Ce faci, mitică? Ce faci, bă? Te-a prins valea pescuitului? Aha, dar măcar ești descalț când intri în apă. Da, eu vreau să sunt mai mult răceală. Ba! Ia ca așa bă, dacă mă iau după capul tău, bă, deșteptule, bă! Ce ai? Ce să faci? Bă, dar știi că tu ne-ai spus ieri, băi, vine la pescuit, pescuitul te calmează, pescuitul te liniștește, pescuitul aduce pește în casă. Păi așa e, nu e așa. E liniștește, te face. Dar uite unde ești tu, mai am tu 2-3 ore, poate reușești să prinzi. Peștele cel mare. Eu deja de 3 ore stau aici. Și n-am prins nic, numai necrâm așa deja, pe iată cum se face. Așa e la pescuit, n-ai ce faci, știi? Știi cum se spune? Trebuie să aștepți mult dacă nu vrei să prinzi nimic. Iar așa e filozofie. Hai, la! Ei, de asta ne ardeam o vei de filozofia ta. Da. Altă mică. Ia, am eu așa o întrebare, mă frământă un gând. De ce nu ți-a dat și nouă niciodată să prindem peștișorul de aur? Ce-ți faci cu dânsul? S-au dat la șef aici. Păi, am și eu un vis. Fac o crescătorie de pești de aur. Dar facem bani. Da. Și împărțim așa de noi, jumătate. Băi, Costeliu, băi, ai crescut ghinișori. Dar tot în mintea copililor ai rămas. Băi, ți-ai țară de povești, am un peștișori de aur, băi. Și eu așa mult de nerve, băiete, băi. Dacă nu stricați, speri peștele. Care-i pește, băi? Nu prinde nimic, că-i gol, iasă. Și trebuie să mai strici tu să speri pe cea care nu e, așa-i? Și Băi, Costeliu, mă înșală nevastă mea. Băi, n-ați o bună. Da. Și de unde tu ai luat așa, că e înșală nevastă, da? Păi tu, Măricica, e femeie gospodină, tot de ziua pe grădină, frică de Dumnezeu. Apoi da, băi, el are frică, dar de mine, E ca și de unde tu ai de dus, pe tine, Măricica,
din șap. Din cap aici, nu din... Dar din tot, nu? Ce mă din tot? Din tot. Totul, da. Păi, ia spune cu mine. Da. Uite, e bine. De 2 săptămâni. Aha. Vin acasă de la lucru. Așa. Și nevastă mea Sara, eu flământ. Aha. Nevastă mea Sara îmi gătește pește. Da, bravo ei. E acasă, mâncare mișrești, șerpii, dar mâncare de masă. Eu prima dată vin la pește azi. Mă duc cumpărat? Și unde dracu să cumpere? Ai tu magazin în sat? Trebuie să mergi 2 km până la magazinul vecinului. Ei, știi tu, poate vine te ascunzi și pescuiești. Bați. A? Asta pescuiești, bă, te ascunzi. Să bați. Da, băi, povestea de Zăulica cu fundul sus în grădină, acolo, pe zic, prășit la Bărjoi, plecând la... Bă, tu chiar ții cu ursul amuia sau Ei, cum? Ca. Aia. Ascult, am o soluție, din fete. Ții. Și eu? Ei, și ia. Asta e icoana lui Dionis. Eu nu văd nimic. Da, băi, de cât? Bă, prinde-l! Da? Așa ceva nu se vrea. Stă deasupra. Stai paharul lui. Lasă bem de tu pahar. Nu, la găsit. Așa ceva nu se pierde. Zi. Asta Asta. îți înclei și mințile și inima. Bă, și asta. Gata? Stai să-mi pun undița. Așa. Gata? Da. Hai, pentru femeile pe care le iubim. Da. Mă rog. Nu, mă rog. Dă-l pe paharul. Băi, De asta. și asta îl... Mamă, dragă. Asta e licoarea care te inspiră. Regele grecilor Dionis bea așa ceva. Numai el și eu. Dar eu... Ei, da, nu știu, da. Ha. Auzi? Da. Dar măcar ce-ți gândești ea cum gândești? Mormânt. Ei. Râzi ca prostul, ei. Da, la glumile tale. Băi! Țara arde, dar tu... Dar eu prin pești. Băi, băi, nu mai pot. Băi, nu mai pot. Bă, m-a pus naiba Da. să iau din nevastă cea mai frumoasă femeie din sat. Asta e. Băi, te-ți uită după dânsa. Că-ți uită. Și tu te uiți. Și eu mă uit. Da. Mă puțin tu. Te pleci de ea. Gata, gata. O, poți să vin cu toată. Aha. Gata. Știu. Băi, dragi. Băi, dragi, băi. Nu. Băi, nu, băi, pește. Ei, da, bravo. S-a dus. Și ghinior. Ce să-i faci? Asta e. Bă, dracu, mă, de ghinion. Eu cum ajung acasă, mă bate nevastă mea la creatul purniță. Știam că o să trebuiască. Da. Și iată. Ghini curat. Bă, tu vrei să mă ușiți. Asta e doar mai puțin. Băi! Da. Pentru peștele care este, care nu și care o să fie. Da. Nu rog de pupă. Da. Băi, ai bună! Băi, și mă lua cu ei cu ei. Ăsta și e ghid. Băi, și ca. Stai că ne-am luat haine fiat, mă duc la club. La dansuri? La noi stați la club ăți dansori. Da. Da, dansori. Ia, ia. Eu am o idee. Da. Ia. Da? Da, o pe mea. Înțeleg bine? Eu mă duc până acasă și o iau pe alta. Uite-ți. Eu vin înapoi, într-o oră. O oră. Așa. Dar vezi, nu pierzi unița asta. Nu. Din pingă păcatul, că e uniță bună. E bună. Bun, eu într-o oră vin. Da. Ai grijă la pește. Gata, măi, du-te. Au-te, am mai stat eu 4 ore, nu mai stau o oră. O și? Ia stai o leacă. Păi, Costeli, bă, ceva nu se leagă. 10 minute până acasă.
10 minute înapoi. 20 de minute. Băi, Costel, de unde o... Unde ești? Costele? Un optat afară. Tu rămâni singur aici, vezi? Că mănâncă proastele, Costel. Du-te cu toate. Hei, Costel. Hei, Costel, nu mă lăsa, singure, pe la diavol. Costel.